Astăzi vorbim despre Stiller, un brand din Polonia specializat în echipare 4x4 pentru pick-up-uri și SUV-uri. Ei produc bulbare, rollbar-uri și protecție exterioare, care sunt construite în principal din oțel inoxidabil AISI304, un material folosit pentru rezistență la coroziune și durabilitate în timp. Ca specificații, vorbim în general de structuri cu diametru de 60 până la 76 mm și grosime de aproximativ 2 mm, în funcție de model și aplicație. Un punct important este că aceste produse vin cu omologări europene, ECE, și sunt testate conform standardelor europene, inclusiv partea de siguranță pentru pietoni și montaj pe părți originale ale mașinii, fără modificări structurale. În plus, sunt gândite să fie compatibile cu sisteme moderne ale mașinilor, senzori de parcare, PDC și chiar ACC, în funcție de model, tocmai pentru că sunt dezvoltate pe aplicații dedicate fiecărui vehicul. Dincolo de partea tehnică, ce e interesant la Stiller e cum arată produsele lor pe mașină. Sunt curate, bine integrate și păstrează linia OEM a vehiculului, dar îi dă un aspect mai robust, mai ready for work, fără să pară ceva adăugat forțat. Stiller este unul dintre cele mai mari branduri din Europa pe acest segment de confecții metalice, iar în România este adus și distribuit exclusiv prin noi, cei de la EDK, care ne ocupăm de import, integrarea produselor pe piață și montajul acestora. Dacă vrei să-ți echipezi pick-up-ul sau SUV-ul, ne poți contacta pentru mai multe detalii și găsim soluția potrivită pentru tine.